Ossobuco. Tocănița de vită a italienilor. Pentru 6 porții se pun într-o tigaie cu fund dublu sau de fontă, 50 de grame de unt și o linguriță de ulei. Bucățile de rasol de vită, 1 kg, se dau prin 3-4 linguri de făină, se scutură bine și se crestează pe margine în câteva locuri. Se pun la prăjit în tigaia încinsă, la foc mediu spre mare și se prăjesc până prin culoare. Cam 3-4 minute pe fiecare parte. Se scot și se lasă deoparte într-un vas acoperit. 2 cepe mari se toacă și se pun la călit în untul care a rămas în tigaie. Se acoperă și se gătesc 10 minute la foc mic, amestecând din când în când. Cât se călește ceapa, se curăță și se mărunțesc 2-3 căței de usturoi și se taie cu bulețe 2 morcovi mici. Se adaugă împreună cu usturoiul peste ceapă și se amestecă bine. Se pune carnea deasupra, se toarnă 200 de ml de vin alb și se lasă la gătit, acoperit, la foc mic pentru 10 minute. Se adaugă o conservă de roșii în bulion, tocate, și supă până aproape să acopere vita, aproximativ 250 de ml. O linguriță de sare și piper după gust, se acoperă și se lasă la gătit pentru o oră și jumătate, întorcând carnea la fiecare sfert de oră. În mod tradițional, ossobuco se servește cu un amestec făcut din 2 lingurițe de coajă de lămâie rasă, 2-3 linguri de pătrunjel tocat și un cățel de usturoi mărunțit. Acest amestec dă gustul specific al mâncării. Vă mulțumesc și vă aștept data viitoare. Gătiți cu drag!